Bun găsit, Anda, bună ziua, doamnelor și domnilor. Vorbim despre prognozele Băncii Mondiale, care vede un 2014 ceva mai bun decât la ultimele estimări, atât pentru economia globală, pentru economia românească sunt aceleași estimări, 2,5% creștere economică. O să vorbim și despre Franța, pentru că ieri toată lumea aștepta acolo discursul despre starea națiunii al președintelui François Hollande, a transmis câteva mesaje pentru companii și pentru economie în general. Și o să mai vorbim și despre băncile americane, care au început să-și raporteze rezultatele financiare, profituri pentru unii mari jucători, un pic dezamăgire pentru alții, de prea multe amenzi acolo. Toate acestea imediat la Media Markets. Bine v-am găsit la Media Markets, doamnelor și domnilor. Astăzi este miercuri, 15 ianuarie. Sunt Bogdan Mugescu și începem Media Markets. Vorbim despre Banca Mondială, care a emis noi prognoze de creștere economică, ceva mai bine pentru economia mondială, puțină îngrijorare pentru statele emergente, care ar putea avea un pic de suferit dacă acele măsuri de quantitative easing, în special ale Rezervei Federale de Statele Unite, vor fi oprite prea curând, dar pe ansamblu veștile sunt ceva mai îmbucurătoare. Bursele au acționat, au crescut frumos, avem noi maxime istorice în Germania, FTSE din Marea Britanie este undeva la maximul ultimilor 6 ani. Să vedem dacă într-adevăr 2014 va fi la fel de bun. Banca Mondială a îmbunătățit ușor prognoza de creștere economică a României pentru acest an la 2,5% de la 2,2% cât estima în iunie anul trecut, potrivit raportului Global Economic Prospects publicat miercuri. Potrivit sursei citate, anul trecut România a consemnat un avans economic estimat la 2,5%. În 2015, creșterea produsului intern brut al României ar urma să accelereze la 2,7%, similar cu prognoza din iunie, iar în 2016 se prognozează că economia României va înregistra o expansiune de 2,7%. Deficitul contului curent ar urma să ajungă la 1,8% din PIB în 2014 și la 2,5% din PIB în 2015, după ce în iunie Banca Mondială estima că acesta va fi în 2014 de 3,6% din PIB și în 2015 de 3,7% din PIB. Pentru anul trecut, Banca Mondială a estimat un deficit al contului curent de 1,5% din PIB. Ministrul bugetului Liviu Voinea a declarat marți că anul trecut creșterea economică a României a fost probabil mai aproape de 3%, peste estimarea guvernului. Ca urmare a recuperării consumului în trimestrul al 4-lea, economia a crescut cu 4,1% în trimestrul al 3-lea, cel mai rapid avans din ultimii 2 ani, susținută de exporturi și de recoltă agricolă bună. Premierul Victor Ponta a declarat săptămâna trecută că România a încheiat anul 2013 cu un deficit bugetar de 2,5% din PIB și cu o creștere economică de 2,7%, mai mare decât cea prognozată. Pentru anul trecut, Guvernul, FMI și Comisia Europeană au anticipat o creștere economică de 2,2% față de o prognoză inițială mai precaută de 1,6%. Pentru acest an, Guvernul și instituțiile financiare internaționale anticipează o creștere de 2,1-2,2% a PIB. România are în derulare un acord în valoare de 4 miliarde de euro cu FMI și Uniunea Europeană, din care nu intenționează însă să acceseze fonduri. Scopul acordului este de a proteja România de eventualele șocuri pe piețele financiare și de a ajuta la reducerea costurilor de finanțare. Banca Mondială avertizează în prognoza economică mondială pentru acest an că reducerea abruptă a programelor de lichiditate derulate de băncile centrale din statele dezvoltate ar putea genera șocuri pentru economiile emergente, îndeosebi în ceea ce privește o posibilă contracție puternică a fluxurilor de capital. Așadar, estimări în creștere făcute de Banca Mondială pentru economia lumii. Alături de mine în studio este domnul Adrian Mitroi, profesor de economie și analist economic. Bună ziua, mulțumesc că sunteți la Media Markets. De ce? Să nu uităm să vorbim și de emisiunea de ieri, pe 30 de ani, mi se pare iarăși important. La fel, este foarte, foarte importantă. De unde acest optimism așa moderat la Banca Mondială ca să îmbunătățească prognozele pentru 2014? Și uitați ce avalanșă, așa, un portofoliu de vești bune. Am intrat în zona 2%. 2%, inflație 2%, creștere economică 2% și ceva, deficit bugetar. Acum 2 ani de zile vorbeam de optimum 4,44, acum suntem la 2,22. Avem o politică monetară potrivită.
Avem un curs care e aproape de fair value. Ați văzut ce frumos a spus ieri viceguvernatorul, ce înseamnă fair value, interesant de discutat. Avem un ministru al bugetului foarte optimist care a fost la Viena și i-a spus unei mese de noi o banche, ducem bine și suntem hotărâți. Avem un Cam așa a fost. care ne-a spus care mi-a plăcut, am crezut că a fost doar un foc de artificii cu China, dar care a revenit asupra, semn că și de acolo vine presiune, promisiunile politice trebuie onorate. Avem un interviu spectaculos al bancherului nostru central care ne-a explicat exact ceea ce se întâmplă și cum lichiditatea de pe piață și cum a redus rezervele minime obligatorii și cum ciclul probabil încă nu s-a terminat de relaxare monetară și să nu ne îngrijorăm prea tare de vibrația leului între 4,6. Deci acum pe tot palierul este doar optimism. Deci toți oamenii care contează spun numai de bine. Responsabilii noștri de destinurile noastre au numai lucruri bune de spus. Dacă mai puneți peste asta și faptul că urmează un an și de emisiunea pe 30 de ani, care mie mi se pare cel mai frumos succes. Prețul discutabil, ca întotdeauna. Scump, ieftin, nu mai contează, la pachet și cu cea pe 10 ani. Nici nu ne mai impresionează mai nou cea pe 10 ani, care și ea în sine este un succes. Ne-am obișnuit deja cu niște prețuri foarte bune. Jucăm în Liga 30 de ani în dolari. Probabil că nu trebuie comparate direct cifrele cu euro și asta, dar când joci în Liga 30 de ani, aceea este Liga premianților. De acolo se finanțează băncile pentru credite ipotecare, de acolo finanțezi marile proiecte de infrastructură. Ingredientele sunt a la carte, din punct de vedere unui profesor, vă spun, favorabile. Așa se face. Aș vrea să vorbim și de riscurile. Mai nimeni nu vorbește deci de toată downside. lumea zice de bine. De unde pot veni aspectele? Stabilitatea macroeconomică și vă spun de ce nu vorbesc. De ce nu vorbește nimeni. Și să mai vorbim ceva și de privatizare și de următorul, cred eu, care va fi următorul name of the game, dacă pot să spun așa, în economia mondială și aici noi nu trebuie să pierdem trenul ăsta, fiindcă atât corporațiile cât și indivizii, dar mai ales națiunile, sunt supraîndatorate, ele trebuie să aducă la nivelul bilanțurilor lor, acceptând că și o corporație, și un individ, dar și o națiune are un bilanț și capital împrumutat. Când nu te poți dezintermedia suficient de capital împrumutat, singura soluție e să aduci ceva capital propriu. De unde poți să aduci asta? Vânzând ceva, corect? Ca să-ți plătești o datorie și ori reduci datoria, ori aduci ceva capital propriu. E ceea ce se numește și antreprenorii care se uită la dumneavoastră și care vă folosesc ca și sursă de informație, bancabil. Ce înseamnă când ești bancabil? Când te ajuți și tu cu surse interne ale tale și îți stabilești un echilibru pe care finanțatorul tău îl agrează între capitalul tău și capitalul împrumutat. Riscuri. De unde vin riscurile? Păi astea sunt riscurile pentru că ai nevoie de acest procesul de dezintermediere este acolo și va dura. Banii se repoziționează acum. Asta este un lucru. 2. Ceea ce se vorbește tap, nici nu știu care e traducerea în românește, dar înseamnă robinet, înseamnă închiderea robinetului și ați văzut că Banca Mondială făcea conexiunea între închiderea de robinet de la Banca Centrală de la Fed și cu ce are închiderea asta cu piețele în dezvoltare nu este foarte clar și este subiect de studiu și o dilemă. Spune Banca Mondială că în general statele emergente, Brazilia, Turcia, India, Indonezia ar fi principalele state care ar putea fi afectate de acest tapering, dar nici noi, ca state de frontieră și nici zona asta de aici cu vecinii noștri, nu suntem foarte, foarte puși la adăpost în cazul în care pe acolo se întâmplă ceva neașteptat. Corect. Pe mine altceva mă îngrijorează, să vă surprind, nu economic, pentru că un pic balansul se înclină acum în defavoarea țărilor în dezvoltare. Dacă până mai alaltăieri, BRICS-urile și tot ce era pe lângă păreau favoritele cu gradiente de creștere atrăgătoare, noi eram și noi pe acolo, o piață emergentă spre în dezvoltare. Acum potențialul de creștere în țările dezvoltate este în creștere, concomitent cu cel în scădere în piețele în dezvoltare. Și atunci atractivitatea s-a modificat. Mai mult de atât, piețele în dezvoltare au început să aducă, și aici vă răspund în sfârșit la întrebarea cu riscul, și riscuri politice și de dezagregare a structurilor politice care există. Începeți cu Filipine, Singapore, uitați-vă în Turcia, Siria, Egipt,
Brazilia. Deci acolo lucrurile nu sunt tocmai liniștite. Mexic, la fel. Mexic, Argentina. O, Dumnezeule, acolo se întâmplă naționalizări, acolo se întâmplă schimbări semnificative de paradigmă și prin diferență, o țară ca România, asta începe să arate absolut spectaculos. Da? Aceasta este genul de țară în care vrea să-ți plasezi banii acum. Asta e mesajul favorabil. Deci riscurile, dar riscurile ne sunt favorabile. Noi arătăm mai bine prin diferență. Să nu credeți că Spania, Portugalia, Cipru și Grecia sunt la liman. Sunt la liman că ele sunt ținute cu targetul spectaculos al Băncii Centrale Europene și care are un singur lucru scris pe tricou. Da? Dobânzile nu trebuie, și aici putem să vorbim și de Franța, nu au voie să crească dobânzile la finanțarea suverană. Urmează imediat ce discuția pe Franța. Și atunci, o țară ca România arată foarte bine, piețele în dezvoltare, în concluzie, piețele în dezvoltare și-au pierdut un pic din appealing, au și acest risc social și politic. Uitați-vă ce se întâmplă în Iran, în Irak, la fel, da, au plecat americanii de acolo sau sunt pe plecat, se modifică spectrul politic. Ucraina, Republica Moldova, sunt mixaje foarte interesante între politic și economic. De acolo cred că va veni riscul. Acest tapering de care vine dinspre FED și care eu nu-l înțeleg, să știți, deși sunt multe studii, aoleu câte sunt ale femeii și câțiva academicieni buni români au scris și profesori buni de la noi să facă această. Probabil canalul este dobânzi mai mici, finanțare mai ieftină, credit, acea finanțare să te finanțezi ieftin, cumperi o monedă care plătește o dobândă mai mare, te bazezi pe lipsa de volatilitate între monede și vin apoi la sfârșitul perioadei cu un randament de diferență. Așa se face carry trade și pe leu, dacă este un leu stabil. Se face mult dolar cu yen, se face și euro cu yen. Asta este o combinație și cred că cel mai important este aceste dobânzi foarte mici s-au văzut în costul materiilor prime foarte mici, costul materiilor prime fiind o variabilă care contează esențial în creșterea economică. Da, cam așa este. Ne oprim pentru o scurtă pauză de publicitate, vorbim despre Franța după 2 minute, pentru că acolo era așteptat cu mare interes discursul lui François Hollande, nu neapărat din prisma mesajului economic pe care trebuia să-l transmită, ci din cauza scandalului din ultimele zile cu acea presupusă aventură a șefului statului. S-a eschivat elegant. E și firesc, până la urmă, problemele personale sunt probleme personale, nu se discută într-o conferință publică despre starea națiunii. Discutăm despre François Hollande în 2 minute. Am revenit la Meet the Markets, vă reamintesc și pagina de Facebook a emisiunii noastre, facebook.com/meetthemarkets. Suntem și pe rețelele de socializare, asta este. Ne puteți trimite acolo informații, sugestii, întrebări, puteți urmări toate datele financiare pe care încercăm să le updatăm la zi și emisiunile Meet the Markets dacă acum nu sunteți în fața unui televizor sau conectați la internet, pentru că Meet the Markets se poate urmări și online pe pagina oficială a site-ului de Money Channel. Franța a fost ieri în centrul atenției, toți ochii europeni erau ațintiți acolo. Președintele François Hollande a ieșit și a avut un discurs așa despre starea națiunii. A promis niște lucruri nu foarte, foarte concrete, dar a făcut niște promisiuni care ar putea da încredere companiilor, mai ales pe partea de reduceri de taxe. A vorbit și despre șomaj. S-a eschivat foarte elegant în privința scandalului personal în care a fost implicat în ultimele zile. Vedem exact ce mesaj a transmis François Hollande și comentăm în studio cu Adrian Mitroi. Președintele francez François Hollande a prezentat marți detaliile pactului de responsabilitate evocat în mesajul de anul nou și a promis o scădere a taxelor percepute companiilor în schimbul creării de noi locuri de muncă, în paralel cu noi reduceri de cheltuieli bugetare. Franța trebuie neapărat să-și regăsească forța economică, a subliniat Hollande la conferința de presă semestrială, recunoscând că încă nu a câștigat bătălia cu șomajul. Concret, el a propus reduceri progresive de taxe prin care societățile private vor realiza economii de aproximativ 30 de miliarde de euro până în anul 2017. Hollande a mai promis și reducerea numărului de impozite percepute companiilor împreună cu o simplificare a procedurilor pentru constituirea societăților comerciale, dar a cerut totodată mediului privat să răspundă la aceste măsuri prin crearea de noi locuri de muncă și prin programe de formare profesională. În cadrul acestui pact de responsabilitate pe care l-a definit drept cel mai important din istoria Franței, Hollande s-a angajat să reducă și mai mult cheltuielile bugetare, măsură solicitată de mediul privat. Astfel, el a anunțat tăierea aproximativ 4% din cheltuielile cu funcționarea administrației, echivalentul sumei de 50 de miliarde de euro în intervalul 2015-2017. Pentru anul în curs, valoarea acestor economii fiind de 15 miliarde de euro.
Liderul de la Elysee a precizat că nu este vorba despre tăieri oarbe și injuste, cum s-a întâmplat anul trecut, ci vor fi măsuri fundamentate pe reforme structurale și pe o redefinire a misiunilor statului. Hollande consideră că aceste noi inițiative au la bază modelul aplicat în statele scandinave și a asigurat că în Franța modelul social va fi păstrat, respingând afirmațiile unor comentatori care ar intenționa să recurgă la măsuri liberale. La această conferință de presă, toată lumea se aștepta ca Hollande să ofere explicații despre presupusa lui aventură cu ziarista Julie Gaye, dar el a evitat să răspundă întrebărilor pe acest subiect, afirmând doar că problemele personale se tratează în particular, respectând intimitatea fiecăruia, însă a promis că va clarifica această chestiune înaintea plecării în SUA, unde începe o vizită oficială pe data de 11 februarie. Va fi foarte interesantă acea vizită pe care o va face François Hollande peste ocean. Oricum, cuvântul de ordine în discursul de aseară a fost reformă. Domnule Adrian Mitroi, de mult se vorbește de nevoia de... Exact, sunt 6 ani. Acest discurs putea și acum și la președintele precedent. Era același discurs. Și Sarkozy tot despre reforme vorba, despre taxe, despre cheltuieli, despre șomaj. Știți ce mică fantezie am avut acum și mă gândeam la studenți care sunt extrem de conservatori, de competitori și de competitivi. Un asemenea limbaj, eu dacă eram președinte acum, aș fi venit cu, o să vă uimesc, cu Ministrul de Finanțe și cu Ministrul Bugetului și cu un PowerPoint după mine, cu o tabletă și cu cifre, pentru că nu mai este acum despre politicianul, nu mai este despre vorbe. Cifre, diferențe, delta, cu roșu, un pie chart? Un pie chart, o prezentare de pe YouTube, ceva despre chinezi, nu numai modelul scandinav. Eu așa, am fumat-o noi asta și acum 20 de ani. Modelul scandinav are cu totul altceva în spate. Și nu intre în el așa peste noapte. De ce să nu fie modelul și nu american? Pentru că american nu mai este acum neapărat modelul de antreprenoriat. Pentru un model de Singapore, așa? Nu știu, un model Coreea de Sud, cam așa. Al grăbiților, al transpiraților, al celor care au o pauză de prânz de 25 de minute. Eu nu cred că e neapărat modelul care se pliază pe Europa. Însă dacă ai niște competitori care fac așa ceva, ei își pierd răbdarea, să știți, ca și studenții, ce vă spuneam. Unde e PowerPoint-ul? Unde sunt cifrele, generalități din astea care ți le pot scrie niște consilieri bright, da? Să te uiți la o audiență din asta, mâine ți-a trecut de discursul ăsta, n-ai rămas cu absolut nimic decât titlul lui, care e frumos. Compact fiscal Pactul de responsabilitate. De responsabilitatea cui. Și uitați-vă la toți cei care sunt acolo, care trebuie să fie cu laptopul după ei, cu cifre, cu întrebări, da? Cum întreabă studenții, când se întreabă la ședințele de business, când mă întreabă șeful, când mă întreabă subordonații, ce și cum, acționarii, da? Genul ăsta de privatizare și a discursului și a managementului. Nu o să-și dea seama prea curând nici președinții și nici prim-ministrii că sunt chairman sau CEO. Nu, cei deștepți deja o știu, să știți, să o scot în față pe cei pricepuți, dar nu se schimbă un pic paradigma și noi suntem un exemplu bun. Sunt ușor favorabil acum și vreau să vă spun că l-aș fi adus și pe guvernatorul Băncii Centrale lângă mine. Ia să-l aduc și pe guvernatorul Băncii Centrale și pe ministrul de finanțe. Cei doi, corect? Și să uite, am două tipuri de politici corelate la acest moment, da? Pentru că este în Europa, e foarte greu cu taxele. Această mantră cu taxele este învechită, irelevantă, ineficientă și nu creează joburi. Asta este și o mantră și la noi merge asta foarte bine. Le-a propus un târg așa. Mă lăsați cu taxele. Lăsăm un pic la taxe, investiți în forța de muncă, creați niște locuri. Asta a fost paradigma macroeconomică, FMI a inventat-o cu taxele, da, și Keynes. Nu mai intrăm aici, că sunt specialiști super în România care găsiți și sigur o să-mi demoleze ce spun eu acum și mi-e tare teamă de asta. Mantra cu taxe este depășită de realitatea supralichidității monetare și a războiului între marile bănci centrale și între marile economii acum, care își exportă una celelalte recesiune și își fură creșterea economică. Taxele, păi într-o Europa care urmează să se compacteze fiscal, tu vii cu compact cu taxe? O, Doamne, n-ai niciun fel de relevanță. Trebuie să vorbești astăzi de inovație, de mobilitatea forței de muncă, de limba oficială care trebuie să fie o limbă, nu știu care,
Europa trebuie să aibă o limbă oficială odată, da? Trebuie să-i dai voie românului să vină să lucreze acolo, înțelegeți, fără niciun fel. Mâine dimineață oricine poate să meargă acolo. Francezului să vină la București. Astea sunt avantaje am citit de curând, e o glumiță, dar merge în contextul ăsta la fix spus. Era spusă de un tip la stand-up comedy, zicea așa, ok, vă temeți că cineva vine și vrea locul de muncă, dar dacă acel cineva vine, nu știe foarte bine limba, nu știe legislația, nu are nicio cunoștință, vine doar el și cu o baliză de haine, dacă voi vă îngrijorați că ăla va ia locul, voi aveți o problemă. Sigur, da, sigur. Și n-ați învățat la americani ce înseamnă asta. Și el vine că ți-a jobul care nu vrei să-l faci tu. Și el va... Pentru că, și asta ca să închidem, să fim un pic coerenți în... mie mi-ar fi plăcut să-l văd, de exemplu, fără cravată, să-și dea cravata jos, da, cu PowerPoint-ul și să fi spus, eu am aflat de la consilierii mei că joburile post-criză, admițând că suntem în post-criză, nu mai sunt aceleași cu joburile pre-criză. S-au schimbat. Nu numai că salariile s-au schimbat, dar sunt altele. Avem nevoie de alt gen de pregătire și mentală și fizică, alte skills-uri. Europa este un continent supraeducat. Europa nu știe numai office, joburi de office, nu? Europa nu, asta e măsura succesului. Ți-ai luat job de office. Da, ți-ai pus cămașa albă, este? Deci da? Nu mai există blue shirts, este white shirts direct. Este? Da, da, ai făcut o școală din aia de te-ai îndatorat pe modelul american, da, îngrozitor, și nu ești din cercul tău cum, apropo de asta, mie mi s-a părut mai antreprenorial discursul Sfântului Părinte, dacă țineți minte, când ne-a spus el în prima zi din anul nou, ieșiți din zona de confort, adică a fost mai business decât... Plecați-vă un pic mânecile, cam asta a fost mesajul. Păi, dacă biserica a ajuns la gradul ăsta de finețe, da? Și de mesaj pozitiv, așa, și constructiv, politicienii, ei trăiesc în realitatea lor absolută, impecabil îmbrăcați. Vedeți cum vorbesc unei mase de... acolo de să scrie CEO, Republic France, CEO, da? Cu PowerPoint. Și știți care e discursul astăzi? Este... începe cu pot să aud întrebările dumneavoastră. Da, eu am venit aici să vă răspund la întrebări și am venit să vă ascult opiniile. Deci, concluzia care este... Foarte cuminți publicul. E foarte cuminte publicul, da. Văzut, da? Ia gândiți-vă, eu vreau să vă întreb așa, dacă se întâmpla în România sau în Statele Unite așa ceva, nu? Eu cred că noi am fi fost mult mai... sau, cum să vă spun, eu cred că suntem deja, România arată mult mai pro-economică și mai emancipată așa ca națiune și sunt mai favorabile. În America îl tocau săracul cu această problemă personală care probabil chiar n-are nicio relevanță. Deci, nu le pasă francezilor, modele, așa. E o altă societate decât cea americană. În Singapore, în schimb, haideți să luăm și celălalt exemplu, toată lumea ar fi vrut să vadă niște paiuri acolo, să pună niște întrebări ce și cum adică reduci tu taxele și ce o să zică doamna Merkel și ce o să zică partenerul tău spaniol și italian, care și el vrea să reducă taxele, că ai deficit bugetar și ești în compact. Așa că nu merge. Eu cred și sper că anul ăsta, sau cred că am intrat în paradigma modificării politicianului care trebuie să fie mai pro-business un pic. Și ce urmează? Când devine pro-business? Mai ales dacă vorbim de Franța, de Germania, de Marea Britanie, statele astea importante care... Așa zise Tea Party, nu știu dacă avem noi o reprezentare așa americană, apar dizidente, noi întreprinderi politice așa, care sunt în jurul, cum foarte frumos ați vorbit de Facebook și de digital și de economia digitală, în care oamenii schimbă imediat opinii. Informația și circulă, care, nu e nicio barieră. Corect, și am nevoie de discursuri coerente, cifre, responsabilitate, seriozitate. Nu mă mai impresionează doar, uitați-vă, impecabilitatea unui discurs politic, pentru că eu vreau să știu ce mă fac cu facturile, ce mă fac cu birocrația, ce mă fac de greu este la bancă, am nevoie de garanție ca să pot să-mi iau mai ușor un credit la bancă, vreau niște beneficii, de exemplu, dacă angajez niște oameni și vreau training, să-mi plătești tu training-ul, să pot să retrainuiesc oamenii care sunt netrainuiți în noua economie acum. Ăsta e genul de presiune pe care ar trebui probabil să o vezi acum și sigur ar transmite genul acesta de energie creatoare
emulativ, așa. Probabil că exagerez un pic, dar cam ăsta ar trebui să fie trendul și asta este concluzia. Astea sunt națiunile învingătoare. De aia sunt favorabil pentru România tot contextul ăsta de care am început și n-am apucat și eu să discutăm mai mult și de dobânzile la 30 de ani. 2 sau 3 lucruri importante sunt. Primul ministru vorbește la rând cu ministrul de finanțe, cu ministrul bugetului și cu guvernatorul, au același limbaj coerent și își leagă foarte bine discursurile. Relația cu piața este funcțională. Cea mai mare problema a Franței acum este finanțarea scumpă. 2,5 este mult pentru a crescut. Mai ales față de cei cu care competiționează acolo și este termometrul cel mai bun al faptului că măsurile sunt nu cele pe care piața le agrea acum. Deci România, modelul acesta de care vă spuneam, în care are o echipă de management, da, ca să spun așa, politic și monetar și fiscal, capitalizezi foarte bine pe victoriile tale. Nouă ni se pare un pic de ar fi bine să fie o țară privită ca o companie și șefii să fie priviți ca niște CEO și vice-prezidenți. Da. Ne oprim pentru un pic de publicitate. Acționarii să voteze. Ne oprim pentru publicitate, domnule Mitroi, revenim. Ne mutăm un pic peste ocean cu discuția. Băncile americane au început raportele financiare. Ieri am văzut JP Morgan și Wells Fargo. Rezultate bune acolo, mai ales pentru Wells Fargo, record. Astăzi a venit Bank of America, profit, nu știu, de vreo 8 ori mai mare decât anul trecut. Imediat după pauză discutăm. Am revenit la Meet the Markets. Când începe sezonul raportelor financiare în Statele Unite, toată lumea așteaptă cu mare interes și rezultatele băncilor. Vorbim în special de cei 6 mari jucători de pe piața americană care transmit așa și arată de fapt cum merge un sector sau altul al economiei. Fie că vorbim de consum, fie că vorbim de sectorul imobiliar, cu ipoteci, cu real estate, fie că vorbim de piața auto, toate sunt corelate cu modul în care performează băncile. Wells Fargo, a 4-a cea mai mare bancă americană după active, a avut un profit record, n-a mai avut de vreo 6 ani, așa ceva de genul ăsta, a avut vreo 5 ani consecutiv de creștere. JP Morgan, în schimb, acolo amenziile repetate pe care au trebuit să le provizioneze sau să le plătească în unele cazuri banca americană, cea mai mare după active, au mușcat așa un pic din profit. Astăzi au venit datele Bank of America. 700 și ceva de milioane profit anul trecut, 3 miliarde și ceva anul acesta. Cifra este foarte, foarte impresionantă. S-a simțit și pe acțiunea astăzi la Bank of America. Vedem exact ce s-a întâmplat cu Wells Fargo și JP Morgan și discutăm în studio cu Adrian Mitroi. Profitul Wells Fargo, a 4-a mare bancă din SUA, a înregistrat o creștere de 16% anul trecut, la 21,9 miliarde de dolari, al 5-lea an cu rezultate record, după ce câștigul din trimestrul al 4-lea, de asemenea la un nivel record, a depășit așteptările analiștilor. Câștigul din trimestrul al 4-lea a urcat cu 10% față de aceeași perioadă a anului trecut, la 5,61 de miliarde de dolari, susținut de reducerea cheltuielilor. Profitul pe acțiune s-a situat la $1 față de așteptările analiștilor de 98 de cenți. Wells Fargo reduce personalul și cheltuielile în contextul interesului mai scăzut pentru refinanțarea creditelor ipotecare. Banca a promis scăderea costurilor după ce acestea au depășit anterior ținta asumată de conducere. Anul 2013 este primul, începând din 2009, în care Wells Fargo, cel mai mare creditor ipotecar din SUA, depășește JP Morgan, cea mai mare bancă din Statele Unite, după active. JP Morgan a raportat un câștig de 17,9 miliarde de dolari pentru anul trecut. Profitul său a scăzut cu 7,3% în trimestrul al 4-lea la 5,28 de miliarde de dolari, după ce banca a acceptat să plătească 2,6 miliarde de dolari pentru închiderea unei investigații autorităților americane legate de schema piramidală operată de Bernard Madoff. Profitul net pe acțiune de $1,3 este sub nivelul de $1,37 anticipat de analiști. Wells Fargo, responsabilă de aproximativ 20% din creditele ipotecare acordate în SUA anul trecut, a profitat de politicile Rezervei Federale, care au determinat declinul dobânzilor și au declanșat un val de refinanțări în industrie. În contextul trendului recent de creștere a dobânzilor, interesul americanilor pentru refinanțarea de credite ipotecare a început să scadă. Așadar, sunt, într-adevăr, un indicator al felului în care funcționează economia americană în băncile. Domnule Adrian Mitroi, vedem și ce învățăm record, de aici și ce profit. Și bofa de la 26 de cenți la 29, 10, 12, 15% e mult față de așteptări, mai ales că atât de foarte corect ați spus, ele sunt foarte atent vizionate și previzionate și piața nimerește bine, cu 15% greu greșește piața în estimarea profitabilității.
Pe lângă faptul că JP Morgan, de exemplu, anul trecut a avut un an foarte bun dintr-o manevră contabilă, pe lângă faptul cu discuția despre Madoff ce a spus mai departe, ce cred eu că este de extras și pentru noi de aici să învățăm? 1. Și Europa nu știe lucrul ăsta. Băncile trebuie separate. Este cel mai greu lucru care trebuie să-l faci de finanțarea suverană. America nu finanțează, cum finanțează majoritar Europa, creditul suveran cu capital de bancă. El este blocat acolo, are puțină disponibilitate să finanțeze economia reală. Asta este 1. 2. Băncile sunt listate. Performanța, presiunea pe costuri, ați văzut ce spuneau comentariul dumneavoastră, au pus o presiune îngrozitoare pe costuri, iar acționarii au văzut că la aceste costuri disponibilitatea lor de capital sau capitalul lor are potențial de creștere. ROE. Trebuie să fie o eficientizare pe toate planurile. Da, și atenție, pentru că sunt niște vehicule proactive, prociclice. Ele întotdeauna sunt mult mai optimiste și respectiv mult mai pesimiste în funcție de ciclu. Sunt cele mai favorizate datorită dobânzilor foarte scăzute care le vorbeam. Probabil că vor fi primele care vor simți acest tapering, această închidere de robine de care spuneam. Sunt primele care refinanțate în America, refinanțez cu sfințenie un credit. Și dacă nu-l ai, asta e o mare problemă în Europa, te duci să-ți refinanțezi creditul și descoperi stupefiat că nu mai ai aceeași garanție ca să poți să-ți refinanțezi. Este îngrozitor. Când ai mai multe nevoie de ajutor, nu-l mai ai, da? Plus că în Statele Unite funcționează foarte bine acea idee de scor, apropo de bancabilitatea. Da, și ai un scor. Deci scorul acela al fiecărui individ este foarte drastic și e mai important decât o nevastă scorul ăla bun. Da, am un research pe subiectul ăsta, dar încă nu mi-e foarte clar. Speram să iasă ceva și mi-a ieșit altceva din research ăsta și care spune despre ipotecile care se află sub apă, în care datorez băncii mai mult decât valorează proprietatea. Undeva la 75% de fapt este acest break-even de la care se măsoară. Ce faci cu acest tip de debitori? Pentru că ei săraci nu mai vor leasing, nu vor mai consuma, sunt disperați, nu? Averea lor cea mai importantă, 95% din averea lor, nu? E locuința. E locuința, da? Și bașca această locuință valorează pe piața astăzi. Ce faci cu acești oameni? Păi acești oameni trebuie să-i ții în casă, în primul rând. Corect? Asta este job one, care al guvernului și al băncii, da? Trebuie să găsești o soluție, trebuie să te împănezi acolo în diferența aceea de solvabilitate, îl ții în casă și îi refinanțezi ca să se poată beneficia de beneficiul acesta de dobândă, favorabilitatea aceasta a dobânzilor mici. În momentul în care reușește asta și planul lui de pensie arată altfel, că ai rate mai mici de actualizare, lucrurile arată mai bine și eu sunt pesimist, nu în scădere, optimist, și atunci o să înțelegeți de ce 6,5 americani șomajul, comparativ cu 12, cu dublu probabil în Europa, da? E mai bun. Ca să nu mai vorbim de tinerii sub 25 de ani, care sunt îngrozitori peste 50%, și o să înțelegeți de ce măsurile trebuie de reformă economică luate hotărât, la pachet, Banca Centrală, Guvern, bănci, da? Așa se rezolvă. Și cu PowerPoint în spate ne apropiem de final, domnule Mitroi. Noi de la vă spune și dumneavoastră și telespectatorilor, cifra zilei de astăzi este ultima rubrică la Meet the Markets. 13.885. Este vorba despre un bilanț al programului Rabla. Atâtea mașini s-au cumpărat de când s-a pus în program, în derulare acest program. Au fost casate vreo 19.000 și ceva de autoturisme, doar vreo 13.385 au fost cumpărate mașini noi. Domnule Mitroi, vă mulțumesc că a fost astăzi la noi în studio la Meet the Markets. Vă mulțumesc și dumneavoastră că v-ați uitat la emisiune. Sunt Bogdan Mugescu. Ne vedem mâine la 16:15 cu alte informații proaspete din piețele financiare. Rămâneți pe Money Channel. Pe curând.